Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, găsești oricând, gratuit, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi, care sunt mesajele pentru tine pentru următoarele 24 de ore. Pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Ok, a început citirea, văd aici o așteptare. La baza pachetului avem 2 de bâte, 6 de spade, 5 de bâte. O oarecare agitație în legătură cu un drum, în legătură cu o schimbare. Văd aici pe cineva care își face planuri de viitor sau poate să fie vorba despre o persoană care e agitată în legătură cu o călătorie îndepărtată. Cineva este agitat aici în legătură cu un proiect. Ce mai văd aici sunt niște planuri pe care ți le faci, sunt planuri pe termen lung, dar poate să fie și o perioadă în care începi să conștientizezi unde anume ar putea să ducă un anumit aspect din viața ta pe termen lung. Poate e vorba de dragoste, poate e vorba de partea profesională, poate e vorba de viața privată. Pentru tine avem 7 de monede, deci poate ești într-un moment în care aștepți bani, vin bani din trecut, este o perioadă în care te concentrezi mult pe economiile tale, este o perioadă în care te concentrezi foarte mult pe partea aceasta materială și tot 7 de monede, bineînțeles, poate să reprezinte și o perioadă în care analizezi foarte, foarte mult trecutul. Ia să vedem despre ce este vorba pentru tine. 10 de cupe, 7 de spade. Ei, e ca și cum aici te uiți spre trecut și îți dai seama că un anumit ideal pe care tu ți l-ai făcut nu a funcționat. E ca și cum ar fi o dezamăgire în legătură cu o trădare. O trădare care ține de ideea de familie, o trădare care ține de ideea de relație serioasă. Poate este ceva legat de bani, de o casă, de trecut. Asta văd foarte clar. Hai să vedem pentru tine. Patru de monede. Este și o perioadă în care eu te văd foarte sigur pe tine. E ca și cum nu vrei să renunți la ceva anume. E ca și cum te încăpățânezi aici să faci un anumit lucru. Dar e și ca o provocare. Pentru casa ta avem 8 de cupe. Da? 8 de cupe, deci poate, știu eu, e un moment în care te muți, pleci, dai ceva la spate, renunți la ceva important. Tot 8 de cupe, bineînțeles, poate să reprezinte și un moment în care te gândești serios să elimini ceva, să rezolvi ceva important. 8-ul ăsta de cupe, de asemenea, poate să reprezinte și faptul că ai pe cineva care se gândește să plece. Poate să fie și că dai la spate o supărare, o neîmplinire, o provocare emoțională. Pentru unii mai văd aici și ideea de iertare, ca și cum ierți pe cineva. Ei, avem 10 de bâte, 3 de bâte. Și aici e ca și cum pui un pas înainte în legătură cu o greutate pe care o ai pe suflet. Poate să fie ceva legat de bani, poate să fie ceva legat de un bărbat, de un inamic, o persoană care poate ți-a creat anumite dezechilibre emoționale, cineva care poate te-a supărat, dar, repet, aici eu simt energia unui bărbat care e mai viclean din fire, da? E un bărbat mai rațional, nu prea are el treabă cu sentimentele, cu partea aceasta. Mai vreau o carte, ia să vedem, pentru casa ta. 9 de monede, uite, aici e ca și cum ți se deblochează abundența, da? Ți se deblochează o așteptare. În curând, pajul de bâte avem aici, o activitate nouă pe care o faci, care îți creează plăcere, de asemenea văd foarte mult entuziasm, foarte multă pasiune, foarte multă bucurie. Tot în curând pentru tine, cu acest valet de bâte, poate să reprezinte și o bucurie foarte mare pe care o ai. E o bucurie legată de un adolescent, o persoană mai tânără. Ești foarte încântat în legătură cu un nou mod de a acționa. Luna, o legătură cu zodia Pești, este o oarecare teamă aici privind o persoană nouă, privind un nou început. E o oarecare teamă aici legată de o femeie, legată de ceva ascuns.
Ei, regele de spade, pajul de monede. Din nou a apărut personajul ăsta. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. În curând văd aici o veste ciudată de la acest bărbat. Poate e ceva legat de un proiect nou pe care îl are în desfășurare, poate este ceva legat de ideea de studii, e ceva legat și de bani. E un personaj care, știu eu, ascunde foarte multe lucruri. Ascunde ceva, uite, legat de niște drumuri. Mai vreau o carte. Șapte de cupe. Deci în curând persoana aceasta, uite, îți poate promite multe sau îți poate face tot felul de iluzii, da? Îți poate spune tot felul de lucruri. Posibil ca acest om să fie foarte imatur de felul său. Să fie un personaj care, poate știu eu, are o poziție în societate, doar că în general, în viața sa, omul ăsta e foarte adolescentin, da? E foarte imatur. Place să se bucure de viață. În viitor, doi de cupe, o întâlnire cu cineva drag, o discuție de la inimă la inimă. În viitor, mai văd aici, bineînțeles, și o posibilă împăcare cu cineva, dar și o discuție cu o persoană foarte apropiată de inima ta. Optul de spade, da? E cineva care are ca un fel de obsesie. Cineva care are o obsesie în dragoste. Sau cineva care își dorește foarte mult să se apropie de tine. Cineva care, uite, se pregătește de o întâlnire cu tine. Nouă de cupe în viitor. Multă bucurie, multă împlinire. Cineva care are niște emoții în legătură cu o întâlnire. Poate, știu eu, intri în contact cu cineva care are, repet, ca un fel de obsesie pe partea asta de dragoste. Roata destinului. În viitor ce văd aici că ceva începe să se miște într-o direcție. Poate să fie și o întâlnire de destin pe care o ai cu cineva foarte important din viața ta. Poate să fie vorba despre o nouă relație care se deschide în fața ta. Ce nu știi tu? Cavalerul de cupe. Cineva care își dorește dragoste. Cineva care vrea să-ți facă o invitație la dragoste. Este cineva care își dorește să te cunoască mai bine. Cineva care își dorește să se apropie mai mult de tine. Ce nu știi tu? Ia să vedem. Temperanța și steaua. O legătură cu zodia Vărsător, zodia Săgetător. Cineva care tot încearcă aici să ia legătura cu tine. Poate e cineva care visează la tine. Cineva care își dorește poate să se împace. Cineva care își dorește să se apropie de tine. E un bărbat aici căruia îi place foarte mult ideea de dragoste. Ia să vedem. Ce nu știi tu? Soarele. O legătură cu zodia Leu. Un personaj mai orgolios din fire, dar este un personaj poate undeva suspus. Persoana asta se poate simți atrasă de tine. Poate chiar persoana aceasta, uite, să treacă prin niște schimbări destul de mari în plan personal. Mai vreau o carte. Ce nu știi tu? Regina de spade, 5 de spade, o legătură cu zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ce nu știi tu? Posibil să fie vorba și despre o persoană aici care se simte neîndreptățită. Este vorba despre o femeie mai rece, o femeie care a suferit la viața sa, o femeie mai detașată. Avem 6 de spade, nu, 4 de spade. Poate, dacă ești femeie, poate să fie cineva care te vede ca fiind foarte dură, da? E cineva căruia e ca și cum este teamă de tine. Și uite, tot încearcă să se apropie cumva de tine. Sau cineva care tot încearcă aici să țină cu dinții de o relație. Ia să vedem despre ce este vorba.
luăm mesaje din acest tarot. Ce nu știi tu? Ce e cu dragostea asta? Ei, uite, avem pe cineva care are niște regrete. Avem așa, văduvul, câinele și banii. E cineva care a obosit să aștepte, da? Cineva care își dă seama că o așteptare cam ia sfârșit. Văd energia cuiva care tot stă lângă o situație care deja s-a închis de mult timp. Cineva care nu se poate detașa de trecut. Noroc și furie. Deci, cineva care își încearcă norocul în legătură cu sfera financiară. Cineva care are ceartă în legătură cu banii. Uite, o întâlnire care a avut loc, o întâlnire cu gelozie și avem și văduva, da? Deci poate e vorba aici de o situație foarte veche în viața acestui om. Sau cavalerul ăsta de cupe a suferit la viața lui. Avem mare noroc și schimbare. Ce nu știi tu, e vorba de un noroc mare și de o schimbare care se produc în viața ta, doar că e posibil ca încă să nu știi de ele, încă să nu ți se spună. Și avem o surpriză, un cadou pe care îl primești. Și e legat de dragoste, e legat de călătorie. Pe neașteptate, asul de cupe, pe neașteptate o invitație la pace, o veste bună, poate să fie și o persoană nouă pe care o cunoști, dar ce văd aici este o veste eliberatoare. E ceva care ți aduce liniște, ți aduce pace. Hai să vedem. Pe neașteptate. Pe neașteptate avem așa. Pajul de bâte, regina de cupe. O legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Aici, pe neașteptate, uite, poate să vină o veste de la o femeie cu un copil sau o femeie care are gânduri de pace. Poate să fie vorba și despre o veste bună pe care o primești legată de ideea de vindecare, legată de ideea de liniște. Pe neașteptat avem așa, 2 de spade, 7 de bâte, asul de cupe, cavalerul de cupe. Pe neașteptate. O persoană care tace și face și uite, e cineva care vine să-ți propune dragostea. Posibil, prin femeia asta, tu să cunoști acest om. Deci posibil și asta. Împărăteasa, 3 de spade, 6 de monede. E vorba de o femeie aici, uite, care are inima frântă. Fie în legătură cu banii, fie în legătură cu un cadou. Ia să vedem. Pe neașteptate. Și avem veste, boală și drumul. Pe neașteptate, uite, o veste legată de o problemă la drum sau legată de o problemă care ține de o călătorie. Și avem judecata și banii. Deci o decizie aici foarte importantă care ține și de sfera financiară. Pe neașteptate. Deci femeia asta, uite, îți dă o veste. Și avem căsătorie, femeie matură și persoană oficială. Poate să fie o decizie oficială care se ia în cadrul unei relații și tu vei afla. Poate fi o prietenă, cineva din jurul tău, pentru că, uite, eu văd aici că sunt mari onoruri pentru tine. Ce o să te mire? Valetul de spade. O persoană curioasă, o persoană bârfitoare, cineva care vrea să știe de toate, e un personaj aici care încă studiază sau care încă e la început. Ce o să te mire?
Ce o să te mire? Mai avem așa. 6 de cupe, 9 de bâte. Cineva căruia, nu știu, parcă este teamă, dar parcă ar vrea să te împace. Sau este teamă, dar parcă ar vrea să se apropie de tine. Este o persoană mai copilăroasă din ce văd aici. Cinci de cupe, nebunul. Cineva care se revoltă în legătură cu o pierdere, cineva care are o părere de rău. Pajul de cupe, 8 de monede, regele de cupe. Poate cineva care îți propune să vă împăcați sau să reveniți la un anumit tip de relație. O bucurie neașteptată în legătură cu un sfârșit oficial, o decizie oficială, o decizie de care vor mai ști și ceilalți. Și avem un bărbat supărat. Da? Bărbatul ăsta e foarte trist aici. E trist în legătură cu o problemă pe care o are. Posibil problema să aibă legătură cu o femeie. E ca și cum omul ăsta una își dorește și alta se întâmplă. Ce o să te mire? Ia să vedem noi. Un bărbat, da? Un bărbat, uite, care îți vine în casă. Sau un bărbat care își dorește familie. Un bărbat care e foarte sigur pe el. Un bărbat care are casa lui. Și avem dragoste și ocupație. Poate cineva care îți propune să lucrați împreună, să colaborați împreună. Avem bani neașteptați. Un mesaj, o declarație, o să te mire, un mesaj de la distanță legat de bani. Poate e vorba și de o propunere importantă. Vreau să vedem ce spune oracolul ăsta. S-a întors o carte. Mincinosul. Atenție, cineva minte. Avem un semn de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Cineva care se mută. Cineva care pleacă. Avem semne de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Și avem renunță, fă loc pentru noi începuturi care sunt în drum către tine. Da. Și avem distanță, fie o distanță care s-a creat între tine și partener, o distanță fizică sau o distanță emoțională. Am întrebat ce o să te mire și avem mutare. A schimba rezidența, da, a schimba casa, a te muta împreună cu partenerul. Sarcină. Da? Cineva e însărcinat sau însărcinat. Cineva vrea copii. Și mai văd și o persoană care spionează foarte mult. Din nou mi-apare ideea de mutare. Compromis, iertare. E și cineva care se mută, cineva care pleacă. Asta o să te mire. Ia să vedem ce zice și oracolul meu. Și avem așa, magic, cifra 7. Luna decembrie, numărul 12, zodia Săgetător, zodia Capricorn, bani mulți. Întuneric, negru. Cifra 4, prieten sincer. Iar apoi avem fermecat vrăjit, inițiala F.
E ca și cum ca prin magie se rezolvă ceva, din ce văd eu aici. Ca prin magie se rezolvă ceva. Și avem libertate, spirit, bătrân, înțelepciune și avem ziua de luni, un noroc mare. Deci tu aici ai parte de un noroc mare printr-o persoană mai matură, printr-un bărbat care are o experiență de viață. Aici îmi vine să vă spun că poate avea legătură și cu un sfat valoros pe care îl primiți. Mai iau câteva mesaje. Și avem vis sensibil, zodia pești, deci e ceva ce pare ireal. O bucurie mare, luna iulie, cifra 7, zodia rac, zodia leu. Apoi avem brunetă sau brunet, inițiala Y. Și apoi avem inițiala V, cu mesajul victorie. Deci, dragilor, eu cred aici că are legătură cu o victorie extraordinar de frumoasă, dar care cumva poate să dea o resetare în anumite privințe. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.